Când vrei să slăbești, te gândești mai mult la ce ar fi bine să mănânci și mai puțin la ce să bei. Însă și lichidele pot influența procesul de pierdere în greutate, mai ales dacă vorbim despre alcool în numeroasele sale forme: vin, bere, coniac, vodcă, whisky, dar și cocktailuri alcoolice. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video mi-am propus să-ți vorbesc despre legătura dintre consumul de alcool și slăbit. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Unele studii au arătat că alcoolul consumat cu moderație poate avea efecte benefice pentru sănătate. De exemplu, polifenolii din vin oferă protecție împotriva bolilor cardiovasculare cronice, scad stresul oxidativ și riscul de ateroscleroză. Dar ce înseamnă consum moderat de alcool? Potrivit recomandărilor, până la 2 porții de alcool pentru bărbați și cel mult o porție de alcool pentru femei, unde o porție înseamnă aproximativ 2-14 grame de alcool pur. Concret, o porție poate consta în 330 ml de bere 5% alcool sau 150 de ml de vin sau 45 de ml de vodcă. Se recomandă eliminarea alcoolului pentru femeile însărcinate sau care alăptează, cei care iau medicamente sau suferă de anumite boli. Dacă vrei să slăbești, poți să bei alcool sau mai bine renunți la el. Consumul de alcool influențează slăbirea în mod direct prin procesele chimice de la nivelul organismului, dar și indirect prin comportamente asociate. Alcoolul aduce calorii goale. 1 gram de alcool are 7 kilocalorii, însă băuturile alcoolice sunt considerate de obicei calorii goale, deoarece nu conțin mulți nutrienți. Se beau repede, iar raportul caloric poate fi similar cu al unei gustări, mai ales când le pierzi șirul. Este ușor să consumi doar din alcool câteva sute de calorii în plus la o singură ieșire în oraș. Dacă vorbim de cocktailuri, pe lângă alcool, ele pot avea siropuri, sucuri de fructe, frișcă și zahăr, care le cresc densitatea calorică. Un studiu a arătat că în cazul bărbaților, consumul de calorii din alcool poate ajunge la 27% din consumul caloric zilnic recomandat, iar în cazul femeilor la 19% în zilele cu cel mai ridicat consum din săptămână. Așadar, iată că alcoolul poate contribui consistent la aportul caloric zilnic când este scăpat de sub control. Ce e de făcut? Ține cont de alcoolul consumat și include-l în caloriile zilnice. Consumul de alcool interferează cu arderea grăsimilor. Când consumăm alcool, organismul procesează cu prioritate, folosindu-l ca sursă de energie, deoarece nu îl poate stoca. În schimb, glucoza și lipidele sunt depozitate, transformându-se în țesut adipos. Dovezile de până acum arată că alcoolul este un factor de risc pentru obezitate la unele persoane, mai ales la cei care îl consumă în cantități foarte ridicate. Alcoolul poate afecta diferite organe și absorbția de nutrienți. Metabolizarea alcoolului are loc în principal în ficat, al cărui rol, în termeni simpli, este de a filtra sângele și de a elimina toxinele din organism. În urma metabolizării alcoolului sunt eliminați compuși care afectează celulele ficatului și pot provoca boli inflamatorii la nivelul acesteia, cum este cea cunoscută ca ficat gras. În plus, este influențat negativ modul în care corpul metabolizează și depozitează carbohidrații și grăsimile, îngreunând procesul de slăbire. Stomacul are și el de suferit de pe urma consumului excesiv de alcool, în special prin reducerea producției de acid gastric și întârzierea golirii. Când digestia este afectată, și absorbția de nutrienți poate fi mai redusă. Consumul de alcool influențează alegerile alimentare. De obicei, când bei alcool, ai tendința să ronțăi ceva pe lângă: chipsuri, alune, covrigei. Nu e o coincidență. Consumul de alcool crește pofta de alimente bogate în grăsimi nesănătoase și zahăr adăugat, au concluzionat unele studii. Subiecții care au consumat alcool au mâncat cu 11% mai mult la masă față de cei care nu băuseră și au preferat alimente grase și sărate cu 25% mai mult față de grupul care nu băuse. Alcoolul afectează negativ somnul. Odihna este unul dintre cei mai neglijați factori când vine vorba de slăbit. Poate fi tentant să bei un păhărel înainte de culcare ca să adormi mai repede. Însă cercetările arată că alcoolul influențează negativ somnul, atât cantitativ cât și calitativ, starea de energie din timpul zilei și unele procese fiziologice care au loc pe durata odihnei. Consumul de alcool perturbă relaxarea cardiovasculară în timpul somnului, indiferent de vârstă sau sex. Se știe că lipsa de somn sau odihna neadecvată pot determina dezechilibre ale hormonilor responsabili de senzațiile de foame și sațietate, care duc la un consum ridicat de alimente. Iată cum poți reduce consumul de alcool în timpul dietei pentru slăbit. Nu consuma alcool zilnic, ci doar la ocazii speciale, cu moderație chiar și atunci. Alternează băuturile alcoolice cu apă. De exemplu, după un pahar de vin, bea 1-2 pahare de apă. Alege băuturi cu un conținut mai scăzut de alcool sau fără, cum ar fi mocktailurile, adică cocktailurile fără alcool. Atenție totuși la calorii.
Asigură-ți o alimentație echilibrată, bogată în fibre și proteine de calitate. La final, hai să tragem o concluzie. Dacă alcoolul nu are pentru tine o importanță socială sau gastronomică și poți renunța cu ușurință la el, este foarte bine să o faci în timpul regimului de slăbit pentru a economisi calorii. Pe de altă parte, dacă îți place să savurezi un pahar de vin sau un cocktail alcoolic din când în când, poți să-ți oferi această tratație chiar și în timpul procesului de slăbire, însă ține cont de caloriile conținute și nu fă exces. Indiferent că vrei să scazi sau nu în greutate, consumă alcool cu moderație. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!